Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better. Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 44, sezonul 8. Bună dimineața la cafeluță, bună dimineața la o nouă raportare financiară. De data asta ne uităm la șomajul din SUA, care este foarte important, cel puțin această citire din această lună septembrie, după cum vă ziceam, cel mai probabil va decide direcția piețelor, dar va decide și dacă Jerome Powell va tăia dobânda de referință sau nu pe 17 septembrie. Vă ziceam că sunt șanse mari să vedem bottom-ul săptămâna asta. Ieri am asistat la o corecție pe cripto și la urcare pe bursa americană înainte de aceste date financiare. Pare că cei din SUA nu sunt pregătiți să dea aceste date financiare și au avut ceva probleme. Cei de la, nu știu, laboratorul de statistică care ar trebui să ne dea aceste date financiare, ci că au ceva probleme tehnice și nu știm dacă o să le vedem în aproximativ 9 minute. Imediat facem o analiză destul de clară, destul de compactă la ce ne putem aștepta de la această citire și ce ar trebui să vedem pentru a putea merge spre o tăiere de dobândă normală de 25 de puncte de bază pe 17 septembrie. Vă salut pe toți, apăsați butonul de like, dați share la acest video, deoarece chiar este un moment important care ar putea afecta grav piețele financiare, dar și bine dacă lucrurile merg ok. Deja avem câteva semnale că piața muncii încetinește, asta poate să fie cât de cât bine, dar dacă încetinește prea tare, e rău, deoarece intrăm în recesiune. Șomajul așteptat la 4,2/4,3%. Da? Forecast-ul este la 4,2, dar așteptarea analiștilor este la 4,3. Marile bănci dau șomajul la 4,3. Vom vedea în ce direcție vine. Dacă vine 4,2, dacă vine 4,3, e ok. Să nu vine 4,4, să nu vine 4,5, să nu vine 4,1. Asta e foarte important. Non-farm payrolls. De acolo o să plece toată în chestia legată de volatilitatea care probabil urmează, de la locurile de muncă adăugate. 75.000, ăsta este punctul cheie. 75.000, dacă vedem 75.000 este ok, dacă vedem sub 50.000, problemă, recesiune și da, poate Jerome Powell va tăia, nu știu, 50 de puncte de bază în septembrie, dar e rău. Nu vrei să vezi sub 50.000 locuri de muncă adăugate, vrei să vezi între 50.000 și 75.000, ar fi perfect. Nici nu vrei să vezi peste 100.000, că dacă vezi peste 100.000 de locuri de muncă adăugate, din nou economia dăduie și Jerome Powell se va gândi că nu știm dacă va tăia dobânda și atunci ne uităm săptămâna viitoare la inflație pentru o decizie mai importantă. Datele astea economice, mai ales NFP-ul, adică Non-Farm Payrolls, locurile de muncă adăugate, sunt cele mai manipulabile date posibile pentru Statele Unite și să vedem dacă le manipulează în sus sau în jos de data asta.
Revizuirile vor fi și ele importante. Sunt voci pe internet care spun că vin din nou revizuiri de vreo 900.000 de locuri de muncă. Imaginați-vă dacă chiar se va întâmpla asta. Hai să intrăm în detalii, apăsați butonul de like rapid și hai să intrăm aici, deoarece v-am făcut niște prezentări ca de fiecare dată. Bun, imediat mergem și vă arăt. Ethereum urcă, uite așa arată, hai să vă arăt piețele financiare, se poate vedea aici, da, se poate vedea destul de clar. O urcare foarte frumoasă astăzi pentru ETH, 4446, suntem în grafic pentru acel bottom, dar e important să avem o raportare bună astăzi pentru a marca acel subsol aici în regiunea asta de 4300 pentru ETH și să putem merge spre 4652, un punct critic. Bun, se aude, totul merge perfect, incredibil, dar adevărat. Hai să ne uităm un pic aici, deci în prima fază putem să observăm aici 4,2, hai să observăm ce s-a întâmplat în trecut la aceste raportări pe partea de șomaj. Ne putem uita că ultima dată am raportat 4,2% și Bitcoin a avut un declin de 2,12%, deci nu prea i-a plăcut aici, deoarece erau ceva semnale de recesiune, chiar dacă șomajul a urcat. Astăzi putem să vedem 4,2-4,3 ar fi în sfera pozitivă, adică un Bitcoin la 112.950 sau chiar la 114.300. E un clean bullish pe raportarea de astăzi. Dacă nu vedem surprize extrem de mari, probabil această raportare va fi una bună. Și ce cred că vom vedea? Cred că vom vedea 4,3 și cred că vom vedea 60.000 de locuri de muncă adăugate. Dar mai pot fi surprize. Dacă ne uităm aici, se poate vedea ce de la Kobiesi Letter ne zic, asta ar putea să fie o demență, da? Aici, according to Goldman Sachs, a downward revision up to 950.000 de locuri de muncă vine. Adică o revizuire negativă de 950.000 de locuri de muncă care ar arăta așa, după ce am avut multe revizuiri în lunile precedente și asta va mișca piața foarte mult pe lângă faptul că vom vedea aceste locuri de muncă adăugate sau nu, aceste revizuiri vor fi masive, da? Bun. Ce mai e important aici? Trump cumva se așteaptă la un șomaj în urcare sau la piața muncii un pic mai stagnantă, deoarece uite ce a zis ieri, Trump on Labor Bureau numbers. Real numbers will be in years from now, adică numerele reale pentru piața muncii vor fi de fapt peste ani de zile cele reale, le vom vedea pe cele reale. Știm foarte bine că Biden a manipulat foarte mult aceste numere, mai ales pe NFP, pe non-farm payrolls și am văzut că revizuirile au fost masive, chiar și din mandatul lui. Vom vedea dacă de data asta la fel și economia SUA nu duduie atât de tare pe cât ai vrea. Deci, cam asta. Acum, ce zic marile bănci? Putem să ne uităm aici la marile bănci. Mediana e undeva la 4,3. Deci marile bănci se așteaptă 4,2, 4,3. Nimeni nu dă sub 50.000 de locuri în afară de TD Securities și Citigroup. În rest, între 60.000 și chiar 100.000. Uite, Deutsche Bank dă 100.000. Nu vrem să vedem peste 100.000. Și imediat vă explic de ce. Deci la asta sunt lucrurile cheie la care ar trebui să ne uităm. Mai era ceva aici, ne zice Spencer Hakimian. We officially have more unemployed Americans than available jobs. Expect the unemployment rate to rapidly rise from here on out. Adevărat, da, așa este, sunt mai multe locuri de muncă care sunt disponibile decât, să zicem, americani care au un loc de muncă în momentul de față. Și putem să vedem aici cele două linii, pare că vor să facă un cross aici, adică linia roșie să urce peste linia albastră. Și asta e openings, asta e unemployment job seekers, da? Deci, din nou, asta arată că piața muncii este în contracție. Acum, ce nu vrem să vedem, v-am zis, nu vrem să vedem sub 50.000, deci vrem să vedem în așteptare, nu vrem să vedem sub 50.000. Vine recesiunea, Jerome taie 50 de puncte de bază, dar piața va corecta masiv, deoarece e frică de recesiune, deci nu sub 50.000. Nu vrem să vedem nici peste 100.000 la locurile de muncă adăugate, deoarece economia duduie, pe urmă Jerome Powell nu mai taie, alea 25 de puncte de bază și piața o face din nou dump. Vrem să vedem așa, vrem să vedem 50, 75.000, hai 80.000 de locuri de muncă adăugate, eu cred că vom vedea 60.000. Și la șomaj vrem 4,3. Ăsta este sweet spot și piețele vor urca. Dacă nu și vom vedea ceva probleme la revizuiri, am dat de naiba și vom corecta și vom vorbi după. Ce vă așteptați voi? V-am pus aici un poll pe chat în care puteți vota în continuare și o să ne uităm 2 minute mai avem, da? Apăsați butonul de like aici, îl găsiți ca să bubuim acest live. Aveți aici. Bun. Așteptarea este pump 58% și surpriză dam. Deci nu vrem surprize. Nu ne plac surprizele.
surprizele la aceste date. Deci nu ne plac surprizele, nu vrem surprize la această raportare financiară absolut deloc. Vrem în mare parte să vedem în așteptare, iar piețele ar reacționa bine. Putem să ne uităm aici la ETH, că este între această formațiune de, nu știu, cum poți să-i zici? Poți să-i zici triunghiulară, poți să-i zici, să zicem, de trend, da? Se poate observa aici canal descendent. Acum apare că vrea să scape, să scoată un pic capul, dar rămâne de văzut dacă această raportare ne va urca măcar peste regiunea asta de 4480. Eu v-am zis, sunt cât de cât pozitiv, dar e foarte greu să știi cum vor arăta de fapt datele, mai ales pe NFP, mai ales pe locurile de muncă, deoarece e foarte greu să știm, alea sunt foarte manipulate, foarte greu. Poate să fie o surpriză, a mai fost întregul, știi că s-au adăugau 200.000 de locuri de muncă de nicăieri, pe urmă să revizuiau înapoi. E ceva incredibil. Bun, o să stăm pe ETH și astăzi o să mergem pe timeframe-urile mici pe ETH, mergem pe 5 minute, cred că 5 minute este ok și o să stăm aici să ne uităm. Vă zic în timp real când văd aceste date, o să intrăm imediat. O să intru eu aici să vedem datele în timp real, dacă le raportează ăștia. Deci dacă le raportează ăștia, le vedem aici în timp real imediat și o să facem așa, să vedem și reacția pentru ETH. Haide să vedem dacă măcar am putea confirma un bottom astăzi, ar fi fenomenal. Sau să vedem un dump? Nu prea vrem. Hai să vedem. Mai avem sub un minut. Bună dimineața la cafeluță și lăsați-vă și voi comentariile. Dump, pump. Lăsați comentarii pe chat. Ar trebui să le vedem imediat. Bun, ia să vedem ce s-a întâmplat aici. Bun, 79.000 de locuri de muncă adăugate. Am văzut eu bine? Ia stai așa, că nu s-a actualizat. Deci 4,3 cum am zis și consensul, doar 22.000. Wow, doar 22.000, totuși prețul a urcat. Deci doar 22.000 de locuri de muncă adăugate. Facem un baby 4.491, dar încă nu am trecut hopul, trebuie să interpretăm aceste date, trebuie interpretate aceste date, deci trebuie interpretat. Deci 4,3 am zis perfect. 22.000 de locuri de muncă, doar atât? 22.000 nu e prea bine din punctul meu de vedere. Reacția pieței e una cât de cât bună momentan aici, da? Având în vedere că se taie dobânda de referință. Întrebarea pentru Jerome Powell acum: Jerome, ce facem? Tai 25 sau 50 de puncte de bază? Nu știu, e interesant 22.000. Hai să vedem și revizuirile dacă au venit și ele imediat. Imediat ne uităm și la revizuiri. Deci am avut ceva surprize aici venite și putem să vedem că deja piața corectează. Uite aici ce pump am avut și acum corectează. Vom să așteptăm un pic. V-am zis să așteptăm un pic. 4423. Hai să vedem ce crede piața aici. Recesiune, nerecesiune. Ce crede piața? Taie 50 de puncte. E bine, e rău? Imediat vom discuta. Dar putem să vedem aici că prima reacție a fost una pozitivă, cum era în așteptare. Totuși, acum piața zice: opa, stai așa un pic. 22.000 de locuri de muncă adăugate nu e prea grozav. Vine recesiunea peste noi, iar unemployment rate urcă 4,3. Eu zic că Jerome Powell este un pic în groapă. E un pic în groapă, deci trebuia să taie. A avut dreptate Trump. Bă, Trump știa el ceva. Vezi? Știa că aceste date economice vor fi nasoale. Hai să vedem dacă sunt ceva revizuiri aici. Hai să vedem dacă sunt ceva revizuiri imediat. Ia. Bun, non-farm payrolls plus 22.000, consens plus 70, July, ok. Eu zic, pe aceste date va tăia 50 de puncte de bază. E pricing pentru 50 de puncte de bază? Nu, dar depinde la ce se va gândi piața. Se va gândi la recesiune. Eu zic că e foarte posibil să gândească la o recesiune în momentul de față și că Jerome Powell a fost prea târziu. Doamne, nu știm, imediat vom vedea. Imediat vom vedea reacția și când se deschide piața bursieră. Momentan este aici un pump dump, momentan 4.463. Nici piața nu știe cum să interpreteze momentan. E de bine, e de rău. Băi, eu zic că în final totuși ar putea să fie de bine, deoarece erau 25 de puncte, acum 50. Ce ar fi nasol e ca lucrurile să degenereze de aici și Jerome Powell să ne zică pe 17 că intrăm într-o zonă de recesiune. Asta chiar ar fi nasol. Nu sunt chiar atât de nasoale, clar sub 50.000 în FP-ul nu poți să zici că este extraordinar, dar totuși măcar n-am urcat peste 4,3 la șomaj. Așa o poți interpreta momentan, dar e cu duș întors aici, trebuie să așteptăm deschiderea pieței bursiere să vedem de fapt reacția pieței. N-am vrut să văd sub 50.000, asta nu mi se pare ok absolut deloc, adică sub 50.000. Bun, trebuie să mă concentrez să te urmăresc serios, zice XVS. Concentrez
concentrează-te, că la un moment dat trebuie să te concentrezi un pic acolo, nu? Bun, cred că pumpul va fi doar de scurtă durată, așa pare momentan, dar pare că se luptă aici, pare că e o luptă între tauri și e interesant, e cu duș întors această raportare, deoarece, da, Jerome Powell probabil va tăia 50 de puncte, cum oricum vă ziceam că e foarte probabil să taie 50, dar pare un pic prea negativ această raportare, adică dacă mă întreb pe mine, prea negativă. Aveai consensul la 75.000, 22.000 și în dățile trecute ai tăiat foarte multe locuri de muncă. Acum vedem dacă mai vin alte știri la nivel de ce s-a întâmplat și dacă s-au mai revizuit niște numere aici. Bun. Imediat. Bitcoin 113.000, 113.000. Pare că lui Bitcoin îi place momentan. Pare că lui Bitcoin îi place aici. 113.000 s-a dus până 113.500. Deci cumva analiza de aici, să zicem, era pe zona de pump. Dacă ne uităm, o să vă dau și vouă acces la ea. Era doar pentru cei care sunt în secțiunea de Patreon abonați. Am zis că o să vedem 4,3 și NFP la 60.000 bullish aici. Asta era ideea, să zicem. Totuși, sub zona de 50.000 mult aici, piața totuși momentan a reacționat cât de cât ok pentru tăieri de dobânzi, dar cum va reacționa piața bursieră, având în vedere că cresc șansele de recesiune foarte mult. Încă suntem în stand-by momentan, prima direcție a fost una reală, acum vedem dacă ea se menține și după deschiderea pieței bursiere o să analizăm imediat. Între timp, dominanța a început să scadă și dominanța aici nu știe ce vrea, se poate observa sus-jos, să vedem pe ultima oră scade, se poate vedea 58.6, scade. Teoria mea rămâne aici că cel mai probabil vom vedea această dominanță în scădere și nu va urca peste zona de 60%, adică cel puțin așa o consider eu. Știu că alți analiști consideră alte lucruri în ceea ce privește dominanța, consideră că probabil dominanța va merge mai sus. Rămân la ale mele, eu cred că dominanța va pica aici, mai ales că acum avem tăierile astea de dobândă care vin cu 50 de puncte cel mai probabil, 50 de puncte care se pun 2 tăieri de dobândă. Nu cred că Jerome Powell va ezita să taie 50 de puncte la următoarea ședință de pe 17, deoarece piața muncii este în declin masiv și lucrurile nu arătau atât de bine pe cât credea el. Și uite că Trump desigur a avut dreptate de data asta. Bun. Să sune telefonul, nu văd recesiunea, Jerome, too late. Așa este too late. Dar vedem ce zice Trump acum, că Trump nu poate să zică, știi ceva, Jerome, too late, pentru că piața muncii este nasoală, pentru că el este la cârmă. Și o să zică, datele astea nu sunt ce trebuie. Noi, desigur că am adăugat locuri de muncă. E foarte interesant de văzut ce o să zică Trump, dar ați văzut că de ieri el dădea hint și știa de aceste numere că vor fi slabe. Deci știa. Bun. Opriți-l, vă rog, pe Daniel că mă cam panichez și vând tot. Nu te panica, mă, de ce să te panichezi? Adică care e faza să te panichezi? Ce? Că sunt șanse de recesiune? Da, sunt șanse de recesiune. Asta nu înseamnă că neapărat vine doar din această raportare financiară, în care ai văzut doar 22.000 de locuri de muncă adăugate și am văzut șomajul la 4,3. Momentan, interpretarea este neutră în ceea ce privește piața. Am avut o urcare în primă fază și apoi vom vedea cum deschide piața bursieră. Nu e nimic de panică, adică unde e panica? Ce panică? Bun, hai să ne uităm un pic aici să vedem. Bitcoin dă un pic înapoi, 112.007 aici. Am zis că e o raportare, să zicem, sus-jos, cel puțin momentan, iar ETH dă înapoi 4.439 după ce a făcut un Wix în 4.500 aici. Interesant, vedem dacă mai vin ceva știri aici. June was the first negative job print since 2020. Ia să ne uităm. DXY-ul pică și asta e de bine, a zice, și aurul urcă. Nici piețele nu știu, aurul urcă, DXY-ul scade, Bitcoin sus-jos, Ethereum sus-jos. E complicat momentan, așteptăm să deschide și piața bursieră care se deschide în aproximativ, o să mai facem analize până atunci, deci rămâneți aici. Se deschide undeva la 16:30 ora României, da? Bun, hai să ne uităm ce zice Zero Hedge. Mergem un pic pe Zero Hedge, doar ce sunt niște cifre interesante acolo. Deci nu e nimic de panică momentan, adică n-au fost negative. Dacă erau, de exemplu, negative, puteai să zici de panică. Nu e neapărat de panică, dar lucrurile ne arată bine. Dacă Jerome Powell nu execută ce trebuie, adică încetarea QT pe care trebuia să o facă și 50 de puncte de bază, atunci ar fi rău. Dar eu zic că Jerome Powell după datele astea n-are ce să facă decât să taie și să facă un pic de easing la nivel de dobânzi de referință. Și atunci am putea fi ok pentru următoarea perioadă, chiar dacă suntem un pic în declin pe piața muncii, da? Bun.
E bullish ce s-a întâmplat momentan, suntem în stand-by. Bullish din punct de vedere al faptului că se va tăia dobânda și acum ai 50 de puncte de bază. Bearish dacă stai să te gândești la nivel de recesiune. Care e mai importantă momentan? Eu zic că e mai importantă tăierea de dobândă acum decât o frică mai mare de recesiune. Deoarece ce se va gândi piața? Bă, Jerome Powell ne va scoate într-un fel din zona asta negativă cu o tăiere de dobândă și dacă e nevoie și cu mai multe. E ok că piața muncii, să zicem, încetinește în sfârșit și în sfârșit putem duce dobânzile un pic mai jos, da? Un pic mai jos. Deci cred că așa o să o interpreteze piața, nu la modul aoleo, vine recesiunea peste noi încă. Dacă la următoarea citire vom vedea din nou locuri de muncă foarte puține și vom vedea din nou revizuiri, atunci o putem duce în alte perspective. Momentan nu e încă, să zicem, o confirmare de recesiune sau în niciun caz, e totuși o încetinire și un semn pentru Jerome Powell să ia decizii, pentru că dacă nu ia decizii și zice în continuare more data, nu e ok. Dar ați văzut că a făcut Jerome Powell acel switch, da? A făcut acel switch la Jackson Hole, cum era de așteptat, dar clar că și el văzuse ceva acolo, că nu zisese de nebun ce a zis la Jackson Hole că vin tăierile de dobândă, da? După ce n-a zis absolut nimic, ședințe la rând. Deci cumva acolo se știa ceva, știa el ceva. Bun. Mai departe. Ne așteptam la volatilitate. Astăzi piețele sus-jos, după cum se poate observa. Nu știm încă, așteptăm să vedem ce face piața bursieră. Dacă ne uităm un pic aici la futures, imediat, ia să ne uităm un pic la futures și cum arată. S&P-ul la fel se poate observa, nu știe momentan, e plus 0,06, e neutralitate, cel puțin momentan aici în materie de S&P futures. Ce mai vedem interesant? DXY, să ne uităm pe DXY a luat aici un dam destul de mare, de ce? Vinterile de dobândă. Hai să ne uităm acum la Treasury Bonds, care în mod normal ar trebui să corecteze și corectează în mod masiv aici, că vin tăierile de dobândă. Interpretarea. Hai să facem o interpretare, că trebuie să facem o interpretare a acestor date. Nu putem zice dacă scade, crește și invers. Din punctul meu de vedere, reacție mixtă cum era de așteptat. Un 4,3, da? Cu un sub 50.000, cumva te gândești. Se taie dobânda? Se taie. Ai șanse de recesiune? Ai. De asta ai reacția mixtă. Din punctul meu de vedere, în final, această raportare va fi una pozitivă, adică ce am văzut astăzi, deoarece în final Jerome Powell va tăia și probabil va încetini și QT-ul, care ar fi excelent pentru piețe, deoarece vine lichiditate. Deci oricum ai da-o, cel mai probabil această citire pe termen median, poate nu pe termen scurt, este una bună, deoarece vin tăieri de dobândă. Ar fi mai nasoală dacă am vedea continuare, adică pe cifrele viitoare pe care ne vom uita pe șomaj, să vedem la șomaj în continuare în urcare la 4,4-4,5 și să vedem NFP-urile, adică locurile de muncă adăugate, continuă scăderea și revizuiri constante. Asta ar putea fi, să zicem, negativ pentru următoarele citiri. Pentru asta, cred că ulterior, după o reacție mixtă, poate negativă în primă fază, piața se va gândi că da, ok, vin tăierile de dobândă și probabil Jerome Powell va executa ce trebuie să execute și în final lucrurile vor arăta bine, cel puțin pe termen median. Pe termen lung, we are fucked, asta e destul de clar, adică pe termen lung de un an, doi de acum încolo, lucrurile nu pot arăta bine, deoarece sunt dezechilibre mari și în sfârșit lagul economic ne lovește în momentul de față și e un început al lui. Dar începutul lagului, să zicem, sau terminarea lagului pe care l-am avut până acum din aceste dobânzi la 4,5%, de-abia au început. La început n-ai, să zicem, reacțiile alea extrem de mari sau de frică masivă de piață, ci ele urmează la câteva luni distanță. Cred că am fost destul de concret în analiza asta, am încercat să o fac la cald, să faci analize la cald câteodată este dificil, dar asta este, să zicem, ideea mea. Hai să vedem revizuirile, dacă vedem ceva interesant aici pe zona de revizuiri, în timp ce bonzurile, yieldurile la bonzuri pică cum era normal, în timp ce TLT-ul aici își găsește un bottom în sfârșit, în timp ce aurul, hai să ne uităm un pic la aur, să vedem ce face aici la metale. Dacă ne uităm la aurul, în timp ce aurul urcă, aici îți dai seama, pe aceste zone aurul 3579, în timp ce Bitcoin reacție mixtă, Ethereum reacție mixtă, iar S&P-ul la fel, reacție mixtă, cel puțin momentan. Hai să ne mai uităm și la Bitcoin ce face, 112,6, cumva s-a întors de unde a plecat, după fake pump-ul ăsta pe care l-am văzut aici, s-a întors, iar ETH s-a întors de unde a plecat, adică înainte de raportare, la 4425 și așteaptă deschiderea bursei
americane pe care desigur o vom vedea împreună. Din punctul meu de vedere nu e atât de negativ, deoarece acum va pune presiune pe Jerome Powell, ok? Acum presiunea, focul este la Jerome Powell. Focul e la Jerome Powell. A cumva manipulat Trump aceste date? Nu știm, dar eu zic că trebuia să o facă de mult. Eu am mai explicat, dacă vrei să-l forțezi pe Jerome Powell să taie dobândă, asta trebuie să faci. Trebuie să manipulezi într-un fel aceste date economice sau să le lași libere, pentru că ați văzut că le-a manipulat Biden în trecut. Hai să mergem pe Zero Hedge să vedem dacă s-a mai revizuit anumite numere imediat. O să dau și eu aici breaking news. Bun, rata șomajului SUA 4,3 în așteptare. Surpriza vine de la NFP 22 de ca așteptat. Cât era imediat? Ne uităm aici. Așteptat era 75 de mii. E 75 de ca. Reacție mixtă în piețe, da, se taie dobânda, dar și șanse de recesiune. Bun, imediat intrăm și la Zero Hedge să vedem aici. Așteptăm deschiderea bursei americane la 16:30. Vă aștept pe live. Bun. Dacă am greșit ceva, asta e, mă iertați. Bun, hai să mergem la Zero Hedge să vedem ce se întâmplă aici. Imediat. Bun, vă arăt și vouă. Bun, hai să vedem aici. US Job Growth Collapse to just 22.000, Unemployment Rate to 4,3, 50 de puncte ar putea fi pe masă, ne zice și Zero Hedge aici în tăiere. Eu zic că ar trebui să o comită Jerome Powell și acum focul clar este la el aici, da? Nu știu ce zic ăștia în comentarii, aici less than expected 50 puncte pe masă, da, 50 de puncte, eu aș zice că ar trebui să taie cam 50 de puncte aici. Bun. Today's jobs report came in below 79.80 forecast, ok, Broadcom shares, bun. August payrolls preview, asta nu ne interesează. June was the first negative John Prim since 2020. Putem să vedem aici că pe iunie cred că revizuirile au fost un pic negative în ceea ce înseamnă locurile de muncă. Totuși pare că nu vedem atât de mari revizuiri ca data trecută. Asta ar putea să zic că ar putea să fie cât de cât într-un spectru cât de cât bun. Ia să vedem aici. More revisions reveal first negative job print. June review down by 27.000, deci 27.000 aici de locuri de muncă, da? De la 14.000 plus la minus 13.000, iar iulie doar 6.000 de la 73. A fost chiar revizuită în sus. Uite, pe iulie revizuirea a fost în sus de la zona de 73.000 la 79.000. Powell not cutting into this would be criminal. Da, clar o să taie. Asta zic, revizuirile n-au mai fost atât de drastice și totuși se adaugă locuri de muncă. Ca o concluzie personală, nu le văd atât de rele aceste date momentan. Le văd ok, cu condiția ca Jerome Powell să taie. Și aici când zic că le văd ok, nu le văd neapărat ok pentru economie, ci pentru piețe. Adică pentru piețe le văd ok. Revizuirile n-au fost atât de mari cât au fost în cazurile precedente și la ce se așteptau analiștii că vor fi revizuiri. Ați văzut, nu știu, 950.000 de locuri. N-au fost revizuirile astea, ceea ce este destul de bine. Au fost ceva revizuiri și prima lună negativă, primul prim negativ l-am văzut pe iunie de fapt. Totuși am văzut că pe iulie locurile de muncă au fost revizuite în sus. Deci cumva e un pic mixt momentan, cu ideea că se pune presiune pentru Jerome Powell și Jerome Powell probabil va executa. Va executa 25 sau 50? Eu zic că probabil va executa 50. Nu mai țin minte cât a tăiat în septembrie data trecută, parcă tot 50 a tăiat și anul trecut, iar piețele au reacționat foarte, foarte bine. Acum, la ce ne putem aștepta în perioada viitoare? Ne așteptăm acum să deschidă piețele financiare, probabil în continuare o reacție cât de cât mixtă, e în continuare posibil să vezi un raliu mergând spre FOMC, dacă mai vedem semnale că Jerome Powell va tăia 50, deoarece piața aproximează și a făcut price in în momentul de față, a făcut price in la cât? La 25 de puncte. Acum se va tăia 50 de puncte, iar recesiunea încă nu e neapărat pe masă, atât de mult momentan. Suntem
într-un declin, dar recesiunea nu este acolo momentan. Okay? Bun, deci asta, să zicem, este concluzia în ceea ce privește această raportare, o raportare cât de cât decentă, negativă pentru locurile de muncă care clar sunt în scădere, dar Jerome Powell focul e la tine acum. Execută. Dacă Jerome Powell execută, eu zic că lucrurile arată bine. Dacă nu execută și vine cu nicio tăiere sau doar 25 sau arată în proiecțiile economice că nu va mai tăia sau chestii de genul ăsta, atunci va fi de negativ. Dar nu cred că își permite să o facă, deoarece clar piața muncii suferă și asta era chestia pentru care el se ridică din pat. Pentru altceva nu se ridică Jerome Powell din pat. Nu-i plasă de piețe financiare, nu-i plasă de ce zice Trump. Băi, pasă când suferă omul de rând, că el în momentul de față nu mai are, să zicem, atât de multe locuri de muncă. Chiar ați văzut, pe iunie au fost negative. Clar că mai avem și inflația săptămâna viitoare. Acum la inflație, dacă și inflația ar urca puternic săptămâna viitoare, ar fi criminal, dar nu cred că vom vedea o urcare mare pe inflație săptămâna viitoare, probabil va veni în mediană inflația și ulterior vom avea acele tăieri de dobândă. Ok? Bun, imediat ne uităm. Voi ce credeți despre aceasta? Eu v-am zis opinia mea, dar clar că suntem o comunitate aici compactă, deșteaptă. Ce credeți voi? O vedeți pozitivă sau negativă această raportare? Hai să punem pe chat și dați la o parte ce am zis eu până acum. Ideile voastre, ok? Ideile voastre, imediat ne uităm. Bun. Deci cine a avut dreptate? A fost surpriză dump sau a fost în așteptare pump? A fost și în așteptare și surpriză, de asta reacția a fost mixtă. Deoarece în așteptare am avut șomajul și surpriza a venit de la NFP-uri. De asta și reacția a fost mixtă. Am avut prima dată pump, că am avut în așteptare și apoi am avut dump, că am avut o surpriză la nivel de NFP. A fost, să zicem, un mix între cele două momentan. Pare că mulți au zis 58% pump și 42% dump. Ambii au avut dreptate. Deci ambii au avut dreptate aici, deoarece am avut prima dată pump și apoi dump. Bun, hai să închidem aici. Acum, după ce ați văzut această raportare, hai să punem așa, după ce ați văzut numerele pe șomaj, pozitiv sau negativ? Din punctul meu de vedere poate să fie pozitiv, am mai zis, cu condiția ca Jerome Powell să taie. Pozitiv, negativ. Vouă nu vă dau altă opțiune, sunt rău. Vouă nu vă zic aici, depinde de Jerome Powell, dar cam știm ce o să facă Jerome Powell din punctul meu de vedere. Deci cam știm. Deci eu înclin bull, ok? Eu înclin bull în ceea ce privește această raportare și v-am explicat de ce. Revizuirile nu sunt prea mari în momentul de față. Jerome Powell va fi forțat în sfârșit să taie de aceste date economice și în final nu sunt atât de proaste. În final nu sunt chiar atât de proaste. Chiar dacă ai avut, să zicem, o încetinire, n-am vrut neapărat să văd sub 50.000. Era și mai bună raportare probabil acum dacă aveam 50.000 în NFP sau 60.000 în NFP. Probabil Ethereum era la 4.600-4.650. N-am văzut, acum e un pic mix și așteptăm să vedem niște reacții la cald din piața bursieră și atunci ne putem da seama cumva care este interpretarea de fapt, ce mai zic pe urmă și analiștii și alte persoane. Dar în mare parte eu văd cât de cât neutră pozitivă această raportare din punct de vedere că Jerome Powell s-ar putea gândi la acea încetinire a QT-ului sau oprirea ei. Eu zic că oprirea ei, numai oprirea QT-ului să ne facă o surpriză pe 17 ar fi fenomenală pentru zona de risc, ar fi fenomenală. Bun. Neutru pozitiviș, exact, așa zic și eu. Șomajul în cifre cu tăiere de 0,5, previziuni economice de 2 teri, total însă cu un cumul de 0,77 ar fi bullish, da. Deci dacă ar tăia 0,5 acum, de exemplu, și apoi ar veni cu încă două previziuni de tăiere de 25 de puncte de bază, ar fi extrem de bullish pe 17. Mai ales cu încetinirea QT-ului sau cu terminarea ei. Wow, să zic că Jerome Powell, terminarea QT-ului, bum, bubuial. Bun. Taie Jerome, da, în sfârșit taie borfașul. Borfașul între ghilimele, desigur, este un alint. Bună dimineața la cafeluță din nou, o raportare interesantă, cel puțin interesantă. Deci n-ați stat degeaba pe acest live. Anul trecut a tăiat 50 de puncte. Da, anul trecut, vezi, să repet, anul trecut tot 50 de puncte de bază a tăiat în septembrie, acum tot 50 și piețele au urcat atunci în zona aia. Vedem că Ethereum luptă. Se poate vedea aici luptă în continuare, 4460 și nu se lasă. Noi suntem pe 5 minute, parcă nu se lasă. Arată cât de cât ceva putere aici sau măcar încearcă ceva putere și Bitcoin a avut cât de cât o reacție bună în așteptarea mea proprie. Singura așteptare pe care n-am văzut-o a fost asta, 22.000, mă așteptam la 60-50 maxim aici. Dar totuși
totuși pare că interpretarea pieței n-a fost atât de negativă la 22.000, având în vedere revizuirile, pentru că pe iulie s-au revizuit în sus. Poate de asta probabil piața a zis. Și în final a zis, 22.000, lasă-l mă, în sfârșit taie Jerome Powell. În sfârșit cedează moșul, probabil așa s-a gândit, în sfârșit cedează moșul, l-am așteptat atâta timp. Hai moșule, taie. Nu venea, mordata. Ce zice piața? Ia, gata, acum nu mai zice mordata și taie. În final lasă că-i bullish. Bun. Bagă FedWatch Tool. Păi ce să băgăm FedWatch Tool? Că probabil a crescut foarte mult, da? Aveți dreptate. Hai să ne uităm la FedWatch Tool. Uite, mare dreptate, comunitate inteligentă. Și imediat mă uit aici. Ce ați spus că dacă taie sau nu, ți-au zis că da, imediat ne uităm și la pool-ul respectiv. Bun, hai să ne uităm. Ia, avem aici așa, avem 98,1 pentru tere de 25 de puncte de bază, iar pentru 50 de puncte de bază, aici avem 1,9. Nu cred că asta e, zic eu, cred că asta e 425, uite, momentan suntem la 425, 450, 400, 420, deci o tere de 25 de puncte de bază e pe masă. Asta clar că se va întâmpla. Acum întrebarea e dacă va face 50 de puncte de bază aici sau nu. Am vrea să facă 50 de puncte? O întrebare bună, trebuie să analizăm. Eu zic că n-ar fi rău nici 50. Nu cred că piața reacționa super bearish dacă Jerome Powell zice 50. Ok, piața muncii încetinește, dar nu ne gândim la recesiune. Încă nu avem acele date de recesiune, dar piața muncii încetinește și cumva facem și noi mutarea reală. Eu zic că un 50 n-ar deranja piețele. Un 25, nici un 25 de puncte de bază n-ar deranja piețele din punctul meu de vedere. Ambele scenarii sunt în tentă pozitivă. Ce ar deranja piețele în previziunile economice să nu mai arate tăieri și QT-ul, să nu-l oprească sau să nu-l încetinească. Dar eu cred că le va tăia pe toate Jerome Powell. Cred că le va executa pe toate. Hai să vedem dacă zice ceva Trump aici. Imediat ne uităm dacă zice ceva Trump. Sunt foarte curios. Foarte curios ce zice Trump. Sunt foarte curios ce zice Trump. Momentan Donnie nu zice nimic. Momentan nu zice nimic. De ce, Donnie, n-ai zis nimic momentan? Ce faci? Ești pe wc sau unde e? Ce face? De nu zice absolut nimic. Până acum zicea Jerome Powell, too late, trebuia să taie, trebuia să facă, trebuia să dreagă, trebuia să bla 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 bla. Bun, ce ziceți pe chat? La ce vrei să ne mai uităm? Că ne-am mai uitat acum la câteva piețe. Bitcoin urcă, tată. Se întoarce din nou la week-urile astea de aici. Se poate observa, 113.300. Mamă, îți dai seama ce nenorocire va fi pe shorts? La câte postări bearish am văzut, ăsta pare un fake-out de frumusețe planetară aici în ceea ce privește Bitcoin în regiunea asta. Am zis că e posibil, dacă datele vin foarte rele, să vedem și un pic range-ul ăsta, dar am zis că nu bag mâna în foc pentru el. Ideea era bottom la șomaj. Pare că momentan suntem în cărți împotriva tuturor șanselor aici, iar ETH se îndreaptă și el spre zona de 4500 în zona superioară. Ai avut aici pump, momentan nu știm neapărat. E foarte important ca Ethereum să închidă peste 4500 ca să ne putem face speranță la 4650 după. Momentan luptă aici, are ETH BTC, reacție cumva ciudățică, mixtă momentan. Nu e o reacție foarte puternică, dar totuși în trend ascendent. Asta ziceam. Mergem cu trendul, iar DXY-ul RIP probabil va veni. Dacă vine sub 95, aici începe show. V-am mai explicat. Sub 95 începe show. Iar BTCD-ul, hai să ne uităm la el care e reacția. Reacție mixtă, dar totuși bearish astăzi. Vedem până la final de zi. Ce ne-ar plăcea aici la acest BTCD să vină sub 57.6. Adică da, să fie rezistența, să vină în zona asta și să continue. Asta ar fi perfecțiune. Să continue în septembrie. Nu vrem să continue în sus aici neapărat. Dar dacă urcă în 60 nu e problemă. Problema ar fi să urce până în 62. Pe asta nu o văd. Adică pe asta nu o văd să urce în 62. Până aici ar putea, da? Nici aici nu cred că urcă. Adică nici aici nu cred că o văd în regiunea asta. Ar vedem. Mai e de văzut ce se întâmplă mai departe. Deci raportarea n-a fost atât de rea pe cât ai fi crezut. Pe cât ai fi crezut din FP-uri, că asta a fost problema. Hai să ne uităm la un overall aici. Mergem pe danielniță.ro. Intrați și voi pe danielniță.ro. Faceți cont, vă pun în chat. Aveți secțiunea asta de dashboard, foarte frumoasă aici, imediat. Foarte frumoasă. Foarte frumoasă. Bam. Tu ești fan Liverpool la fotbal, de ce porstrigau cu Manchester City? Mare dreptate ai. Gata, acum mă duc să-l ard. L-am de la cei de la OKX, după cum se vede aici pe partea asta. Cei de la OKX mi-au dat acest tricou și chiar arată mișto. Chiar arată foarte mișto.
Dar nu-mi place Manchester City, putem să-l acoperim. Pun aici un sticker, îl pun cu Liverpool data viitoare și îl facem așa, dacă e vreo problemă. Bun, intrați pe danielniță.ro, secțiunea dashboard aici și puteți să vedeți și voi. Imediat dăm un refresh rapid. Bun, secțiunea dashboard avem așa, astăzi verde. După ce ieri am avut destul de mult roșu, astăzi că piața e un pic pe verde aici, totuși nehotărâtă momentan. Vedem la deschiderea pieței bursiere, mai rămânem încă jumătate de oră cel puțin. 1.56, volumele în scădere, vrem să le vedem totuși în mai urcare aici. Chiar că piața urcă, le-am văzut și ieri în scădere și asta am zis. Ieri erau câteva chestii interesante când am făcut update-ul în Patreon. Am zis, piața bursieră cumva aproximează că lucrurile nu sunt atât de rele la raportarea de astăzi și nu vom vedea raportări masive pozitive, dar nici supermasive negative. Totuși 22.000 e interpretat cât de cât negativ la NFP. Totuși șomajul stă cât de cât decent la 4,3, nu e 4,4, nu e 4,5, revizuirile au încetinit. Cumva asta e o raportare neutră cât de cât bullish. Algoritma capul 0,78, dominanța BTC o putem vedea un pic aici în urcare, dar totuși pare că nu urcă peste 58, iar dominanța ETH un pic pe corecție. Bitcoin 113 pe 196, 113 pe 2, Ethereum 4462. Se poate vedea aici, BNB-ul 0,54 pe urcare, Solana micuțe momentan la zona de altcoin-uri. Altcoin-urile probabil o să aștepte să vadă ce se întâmplă pe zona de QT. Dacă Jerome Powell o oprește, ar fi excelent. Încă suntem în zona neutră de frică aici. Acțiunile nu s-au deschis încă, dar ieri cripto a corectat destul de mult în timp ce acțiunile, uite, S&P a închis pe 0,83, Nasdaq a închis pe 0,93, volatilitatea în continuare în scădere, vedem imediat. Și reacții destul de bune aici din partea acționară. Să vedem și individual ce se întâmplă. Între timp mai au o gură de cafea. Bun, hai să ne uităm. Ne uităm în top 100. În top 100 putem să vedem SUI, cât de cât un bounce, 3.43. EMA și meme core nu se lasă ăsta. Băi, a venit de nicăieri și a trecut și peste Pengu. Pengu acum stă un pic în lateral de o perioadă, iar meme core a venit puternic. Cred că și ăsta va lua la același drum ca Pengu și ulterior va încetini. Jupiter 2.6, Ondo 1.25, Pengu 1.49. Aici pentru Pengu vedem la 2.9, sub 3 cenți, trebuie să recapte zona de 3 cenți. Aici cât de cât verde, după ce am avut destul de mult roșu, acum verde. Pe ultimele 7 zile ne interesează, mixed aici, se poate observa pe ultimele 7 zile, cu o tentă un pic bearish. Poate vedea PIF, după ce a pompat foarte puternic, acum vedem minus 35%. Aici Sky este foarte bine, Litecoin, Arbitrum, cât de cât în continuare, ține 50 de cențiu, bine, nu poți să fii supărat că ține 50 de cențiu. Regiunea aia, Pol, aici o urcare destul de interesantă în fostul Matic, TH în continuare stă pe verde în ultimele 7 zile, dacă vă vine să credeți, chiar dacă lucrurile arătau un pic negativ în ultima perioadă, după 7 zile stă bine. Nu mai zi pe 30 de zile e plus 24% ETH aici și piața pe ultimele 30 de zile arată bine. Lucru important aici e faptul că ETH este pe verde 24% pe ultimele 30 de zile și Bitcoin este pe roșu. Nu știu, nu-l vedem pe aici, dacă îl vedeți ziceți voi stop. Dar e pe roșu. A închis pe roșu, știm foarte bine luna. Asta e important ca nivel de direcție. Iar dacă Jerome Powell taie, asta probabil se va amplifica, deoarece duci într-o regiune de risc. Dacă taie, dacă cumva oprește quantitative tightening, așa, scoaterea banilor din economie, duci în zona aia cât de cât de risc, da? a pieței, în care piața DXY-ul pică, investitorii vor să intre în piețe, să mai țină bani în dolari și atunci faci o bulă un pic mai mare. Ok, bun. Deci asta în top 100, vedem top 200 ce se întâmplă aici și apoi vedem ce s-a întâmplat și pe acțiuni ieri. Mai avem 30 de minute până la deschiderea pieței bursiere și apoi după ce se deschide vă las să vă relaxați pe weekend și analizăm să vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare, da? la zona de inflație. Vedem până atunci ce se întâmplă. BIM, 4% aici pentru BIM, la fel destul de mult verde aici, dar nimic super impresionant momentan. Cumva în continuare piața este în așteptare. Aging aici chiar așteaptă. Dacă piața va rămâne, cel puțin asta cred, dacă piața va rămâne așa și nu vom vedea dildo-uri masive, gen 4650 înainte de FOMC, cu toate că eu aproximez că e foarte posibil să vezi Ethereum aproape de zonele de all-time high înainte de FOMC, dar dacă nu le vedem și stăm aici în range-urile astea, cred că la FOMC vor veni niște candele similare cu ce
ai văzut aici, adică similar cu ce ai văzut în candela asta. Deja oricum Ethereum îmi pare că evadează din această zonă de trend descendent pe care o vedem. Ultima oară când a făcut asta putem să vedem ce pump a pus. Pump pe care imediat l-a dat înapoi. Da, a pus pump-ul ăsta aici când a venit Jerome Powell la Jackson Hole și a zis că taie dobânda și apoi bam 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 până aici l-am dat înapoi. Totuși, ce este de notat aici e faptul că ai avut un minim aici în regiunea asta și acum ai un minim în urcare. E de notat. Trendul e în continuare prieten cu tine. Se poate vedea. Trendul în continuare este prieten cu tine și uite-te așa la lucruri. Hai să ne uităm un pic aici, sper că se vede. Hai să ne uităm un pic așa la el, da? La trend în direcția asta. Trendul în continuare este prieten tău. Uite-l de aici. Trendul s-a schimbat din zona asta, da, ai mai avut, să zicem, fake-out-uri sub regiunea asta. N-am exclus nici aici un fake-out înapoi sub zona de 4086. Pare că nici măcar ăla n-a venit momentan, cum ai văzut aici înainte de o urcare. Din punctul meu de vedere, această formațiune în continuare este pentru tauri, ok? Oricum ai dau, această formațiune este pentru tauri, având în vedere că stai lângă all-time high, adică stai lângă all-time high-ul pe care l-ai spart doar acum câteva zile, undeva la 4960, regiunea asta de aici, ok? Weekly-ul și el, dacă se poate observa pe ETH și aceeași analiză, nici măcar n-ai testat 9 EMA și nici n-ai vrea să pii sub 9 EMA. Am mai explicat, eu înțeleg pe ăștia, hai cu Ethereum la 3200, n-are ce căuta acolo acum, n-are ce căuta. Deci n-are ce căuta aici, înseamnă că trendul este vai mama lui. Deci dacă ăsta corectează aici în regiunea asta, trendul este slab. Da, vei avea un bounce, poate înapoi peste all-time high, dar trendul este slab, buyerii sunt slabi, nu e ce vrei să vezi într-un bull market ca lumea, ok? Într-un bull market ca lumea nu-ți pică sub 9 EMA, o perioadă, adică o perioadă de câteva luni de zile, până când îți urcă și îți face niște urcări destul de mari și de-abia apoi, când pică în 21 EMA și toată lumea vrea să cumpere, ți se termină trendul de cele mai multe ori, ok? Bun. Bun. ETHD-ul arată în continuare bine că vrea mai sus. ETHBTC-ul, ceva se schimbă cât de cât în matrice aici. Nu mai ai corecții atât de mari când Bitcoin corectează. Se poate vedea aici. E același trend ascendent, da? Același trend ascendent cu minime în urcare și l-ai pe ultimul aici la 0038. Ar putea veni din nou urcare care ar putea duce în 0045 și apoi ai putea vedea, odată ce ăsta ajunge la 0045, unde avem și target, aici vei vedea ETH la 5000. Odată ce ăsta va veni peste regiunea asta. Ok? Bun, DXY, hai cu el jos, cât mai jos posibil, arată destul de bearish aici, iar dominanța încă se ține, dar vedem cât. Dacă se taie dobânzile și se încetează QT-ul, bam, o să-l vezi pe ăsta direct aici, o să vezi un mare dildo în regiunea asta, 56-54, destul de rapid. Depinde ceva de ce de Jerome Powell pe 17. Arbitrum în continuare foarte bine, ține zona de 50 de cenți, probabil vom vedea regiunea superioare, 0,76 mai devreme decât mai târziu, se poate observa aici, luptă destul de frumos în regiunea asta de bottom, iar sunt buyeri. De frate, când prețul corectează, ai buyer, față de cazurile precedente când nu prea aveai, se poate observa. Ai buyer aici, ăsta probabil va merge mai sus, arată binișor. Bun, BNB-ul în continuare stă lângă all-time high, probabil vom vedea și pe ăsta mai sus, mai devreme sau mai târziu. Ce mai putem analiza aici? La ce ne mai putem uita? Ce mai fac bondurile, treasury bonds în trecut? Își continuă corecțiile, cum ziceam, e normal să se întâmple asta. Probabil înainte de tăiere va fi la 2,93 US2-ul, iar US10-le probabil va fi undeva pe aici la 3,16. Hai să ne mai uităm un pic la acest indicator interesant care se numește Yield Curve Inversion. Vedem dacă se poate vedea că dă aici un pic, vezi? Dă din nou, a dat aici scenariul ăsta în aprilie, deci a dat scenariul de recesiune și acum ăsta face grind up, se poate vedea, face grind up aici. Nu e bine dacă continuă acest lucru, mai ales peste 1.05. Aici, de cele mai multe ori, au început problemele destul de mari. Momentan, stă cât de cât aici. Cu cât scade US2 mai mult și US10 le stă mai bine, înseamnă că riscul nu mai e pe masă atât de mult. Da? Și după ce vii dintr-o inversiune de genul ăsta, de aici, în care luai mai mulți bani dacă îi blocai pe 2 ani decât îi blocai pe 10 ani, ca să înțeleagă această inversiune, de vreodată când ieși din inversiuni de genul ăsta și treci peste 1.05, ai să zicem probleme economice. Dar înainte, cum a fost și în cazul 2008, dacă vă mai amintiți, da? Dacă vă mai amintiți cazul 2008, înainte de 2008 a fost o mare bubuială. O mare bubuială. Știm foarte bine, 2007, chiar și începutul de 2008 a fost pe bubuială. Bubuială mare, bubuia tot. Credite, piețe, totul era la all-time high, totul urca, totul era pe bine și de-abia deodată a venit. Probabil așa se va întâmpla și acum, dar înainte probabil vom vedea acea bubuială din aceste tăieri de dobânzi. Bun.
Cum adică dacă nu taie recesiunea? Păi dacă nu taie, îți dai seama ce se întâmplă dacă nu taie, îți trebuie un easing în economie în momentul de față. Dacă nu tai și faci banii mai accesibili, pentru companii, pentru business-uri, pentru asta, ăia vor da afară. Și după cum se vede aici, e o încetinire și în angajare, și în locurile de muncă, și în tot. Dacă te uiți overall, e o încetinire în piața muncii. Care ăla e semnalul, ăla e primul semnal că ceva scârție și atunci Jerome Powell execută tăierile de dobândă pentru a echilibra situația, aceste companii să nu se panicheze, da? Să vadă că totuși Fed-ul face și ia anumite decizii și face banii mai accesibili și toate cele, să nu dea oameni afară, ok? Că altfel, dacă nu face mutarea respectivă, ea ce zic? Bine, nasol, uite, Fed-ul ține dobânda de referință la 4,5 și noi mergem în declin economic. Păi cum adică? Și atunci îți dai seama că aceste companii iau deciziile înainte, văzând ce se întâmplă. Bun. USD.de, ne uităm la USD.de imediat. Foarte bine ai zis. Să vină recesiunea. O să vină de nou, să o poți o duci, îți dai seama la un moment dat. Aici ce-ți dorești? Mulți ziceau același lucru, am în 2021. Hai cu bear market-ul să cumpăr. Păi a venit și a dat de te-a julit. Așa o să dea și recesiunea. Hai cu recesiunea, dar o să-ți dea să te julească. Hai că te julește ca lumea când o să vină. Și nu mult o să supraviețuiască la nivel de piețe financiare, ok? Cum a fost și în trecut. Dacă Jerry a fost prea târziu pentru 0,25, ce ne zice nouă că nu o să fie prea târziu pentru 0,5, Daniel Niță? Corect. Acum e discutabil 0,25-0,5. Eu aș zice că și 0,5 ar putea să fie interesant și ar putea să fie benefic pentru piețe 0,5 în data viitoare și nu cred că piețele îl vor interpreta bearish. Cred că îl vor interpreta că Jerome Powell în sfârșit face ceva. Pune pariu cu mine pe $5.000 că nu taie și BTC mai testează o dată 85. Cum să nu taie? Taie. Putem pune, dar ți iau banii degeaba. Taie, n-are cum să taie. Jerome Powell se uită, singurul lucru pe care îl interesează e piața muncii și piața muncii super. Am datele pentru că e perioadă de vacanțe, taie agresiv și după vin datele ok și crește inflația la loc. Asta clar, da. Cred că a umblat ceva Trump acolo, cred că a umblat, un pic târziu, dar a umblat. A făcut breakdown USD.de. Hai să ne uităm la el, dacă ziceți voi că a făcut breakdown sau breakdance, ce a făcut? 113.000, dă piețele înapoi din nou. Mai avem câteva minute până la deschiderea pieței bursiere și vom vedea adevărul. Bun, hai să ne uităm la USDT.de, să vedem ce se întâmplă aici. USD.de n-a făcut breakdown momentan, e departe de breakdown, a făcut momentan rezistența asta de aici, dar da, arată bearish. Dacă te uiți la USD.de și compari cu Bitcoin în momentul de față și cu ETH, arată bearish. Trebuie măcar să spice ca o confirmare sub regiunea de 4, cât e aici? 4,32 și apoi confirmarea și mai mare să spice sub 3,9 regiunea asta. Dar din nou face același lucru pe care l-a mai făcut. De câteva ori a făcut aici o dată pe urcarea asta, a avut o mare corecție, a făcut această urcare încă o dată la 5,28 cu o spaimă în regiunea asta pe care momentan n-am văzut-o, nu știu dacă asta e o spaimă reală în august aici, dar asta a fost o spaimă reală în iunie 2025, se poate vedea aici pe zonele astea când a urcat foarte puternic și apoi din nou a corectat, s-a spart nivelul ăsta de trend, s-a dus mai jos, aici nu a avut un bounce în 4,6, s-a dus mai jos și din nou acum azi retestează regiunea asta. Trendul e descendent și în favoarea piețelor, se poate observa aici în continuare. Iar când ăsta face breakdown sub regiunea de 3,7, atunci o să intri în ultima parte de bull market unde ai și vrea să vinzi. Dacă vrei, să zicem așa, să faci un timing, odată ce ăsta pică sub 3,7, vrei să fii pe vânzare până în 2,5. Adică asta ar fi, să zicem, real targetul. Iar la dominanță, dacă e să privim așa în ansamblu, dacă dominanța începe să pice sub 54%, vrei să fii pe vânzare de altcoin-uri, chiar dacă ele ți-au performat sau nu ți-au performat, până când asta îți ajunge, de exemplu, până în 47. Deci dacă pică sub 54 până în 47, tu vrei să fii vânzător aici în ceea ce privește altcoin-urile, ok? Odată ce îți face breakdown sub nivelul ăsta. Simplist ca să înțeleagă toată lumea. Rămân la ideea că Bitcoin e într-o formațiune de top în momentul de față, dar rămân în continuare la ideea că cel mai probabil va mai avea o reacție. De ce? Multă lume bearish în continuare. Multă lume bearish aici pe Bitcoin, multă lume bearish pe ETH și ar fi normal, odată ce ăsta spulberă încă o dată nivelul ăsta de 123.000 și îți face undeva între 135, a zice, și regiunea de 150, atunci poți să vezi și ultima parte mai speculativă. De ce? Păi ăsta a urcat aici cu dobânzile la 4,5, chiar 5,5, adică ai făcut bottom-ul ăsta mare de aici din regiunea asta când dobânda era la 5,5, în regiunea asta superioară era la 5,5. Pe urmă a început un easing aici,
micuț, cotere de cât ai avut? 100 de puncte sau ceva de genul ăsta a tăiat Jerome Powell și apoi ai urcat în regiunea de 100 de mii cu Trump, care a venit aici, dar totuși la 4,5. Acum, dacă dobânzile să taie agresiv și ăsta urcă aici, ești în ultima etapă a ciclului, ok? Și aici performează și altcoinurile de obicei. Cumva ai avea furtuna perfectă dacă ăsta ar veni aici. Și aici ar putea să fie topul din punctul meu de vedere pentru BTC. Adică pe următoarea urcare sunt șanse bune. Deja intră într-o formațiune de distribuție aici, give or take, dar eu zic că și Sailor și ăștia mai iau încă praf la pușcă momentan pentru a putea să-l mai ducă încă o dată. Și atunci pe urcarea aia o să vezi și ETH, care și ETH ar putea face all-time high și ar putea veni în zona de 6.000 plus și vedem, poate mai sus, rămâne de văzut, ok? Și atunci ai putea să te aștepți la o finalitate a acestui ciclu și vedem ce urmează după, ok? Bun, cam asta, să zicem, e analiza bună. Metale, aurul ce face? Aurul în continuare urcă aici, silverul e aproape și el de target, 43 mai are, toate piețele full send. În ultima parte a unui bull, să zicem, agresiv de câțiva ani, ai toate piețele care fac full send, adică urcări. Și atunci îți dai seama că ești cam în ultima parte a unui ciclu de piață, care e normal, și apoi ar putea să vină o încetinire economică, o recesiune, o mini-recesiune, o mega-recesiune, depinde foarte mult cum Fed-ul face lucrurile mai departe. Și o să analizăm atunci în timp real. Azi avem criptomonedele pe care le mai urmărim aici, ce reacții au avut. Pampa a avut o reacție foarte bună în continuare. ULFIU, v-am zis că încă nu e neapărat bottom-ul, încearcă aici ceva, dar eu zic că mai are una prin zonele astea pe aici, atunci am putea vedea lucruri interesante. Pengu, reacție bună, s-a întors peste zona de 003, nu știu, bottom-ul aici, eu aș fi zis că măcar face ceva de genul ăsta, la fel ca la ETH, vezi, la ETH același lucru, ai avut bam, buf, o reacție foarte mare aici, nu mai face cam același lucru, același bull flag ți-l faci. Rămâne de văzut unde e bottom. Nu știu neapărat dacă e aici. Dacă e aici vom vedea când va urca de peste 36-37. Aici mai vedem ceva. Reacție bună a pieței, să zicem, și a piețelor de altcoinuri. Nu e chiar rea. Putea să fie mult mai bună dacă vedeam peste 50.000. Dacă vedeam peste 50.000 NFP-ul. La Bitcoin cum privim lucrurile aici? Păi le privim în felul următor. Mai țineți minte analiza data trecută, nu? În care on point. On point la nivelul în care eram aici, mai țineți minte, și vă ziceam, băi, suntem la rezistență. Dacă ne uităm pe daily, eram la rezistența asta de la 21 EMA și am zis că e foarte probabil să corecteze până vineri. Și a corectat, se poate vedea aici, în regiunea de 109.000. Dar ce a făcut tehnica aici? Ți-a pus minim în urcare tehnic. Și acum încearcă să-ți confirme un bottom pe termen scurt, urcând peste nivelul de 113.400, 114.000 și atunci va decola în 117 și regiune superioară gen de 123 imediat după. Arată binișor aici pe această zonă. Hai să vedem și daily-ul dacă se schimbă. Și daily RSI arată bine. Și daily RSI arată bine aici. Ai urcat peste SMA 14, a găsit suport foarte frumos la 44 și acum apare că ar vrea zona superioară. Deci daily-ul arată bine. Stocastic-ul arată destul de bine. Ai cumva resetat toată zona asta de stocastic și acum apare că ai avea target zonele superioare. Aia de MACD-ul. MACD-ul care se face cross după ce l-ai resetat de aici. Cumva povestea sună bine. De asta rămân în continuare Taur aici și plus această zonă care ar putea fi considerată acum fake out, mai ales dacă poți să faci mutarea să închizi în sfârșit peste 113.514, adică peste zona de 21 EMA să scazi, să confirme aici un bottom pe Bitcoin. Deci analiza de trecut a fost on point. Acum vedem continuarea. Sperăm continuarea să fie ce am zis eu, nu neapărat ce au zis analiștii alții de pe internet că mergem mai jos. Nu am vrea să o vedem din multe perspective acum. Nu acum, ok? Nu acum. Când începe piața americană, dacă scade la început, înseamnă că va crește până la sfârșit. De obicei mai ai teorii de genul ăsta în care îți scade la începutul în prima jumătate de oră și la final îți închide puternic. Vedem dacă data asta este așa, 15 minute mai avem până la deschiderea ei. Vă apreciez pe fiecare în parte. Vă uitați la aceste live-uri, că învățați despre economie, că învățați despre aceste date pe care 99% din populația României, habar n-am dacă îi zici, băi, s-au dat datele pe șumă, who cares, nu-i pasă nimănui, vă apreciez foarte tare că stați pe ele, vă apreciez foarte tare că investiți și aveți curajul să faceți asta față de ceilalți 99% care nu investesc și nu-și asumă niciun fel de risc și unii mai râși de voi pe internet sau la întruniri sau alte chestii că voi investiți.
Foarte bine, foarte, foarte bine. Dacă nu-ți asumi risc, nu poți să faci mai mult fără risc. Nu poți. Fie stai în banca ta toată viața, fie te asumi un risc și încerci să faci ceva mai mult decât majoritatea. Bun. Și de-aia vă apreciez foarte tare. Dacă și voi apreciați acest conținut, desigur, pe care îl fac constant aici pe canal, aveți butonul de like și imediat vă arăt unde puteți găsi. Aici. Nu s-a terminat live-ul, mai facem analize în continuare. Poate îl ducem la 1000 până la final. Ar fi incredibil dacă ați apăsat butonul de like. Dacă vă place, nu vă oblig, ok? Nu vă oblig. Bun, aveți toate linkurile care aveți nevoie aici, de la promoții la exchange-uri de top Tier 1, gen BingX, în care îl puteți lua până la 130 gratis. Dacă depozitați, dacă aveți și 60 cu cardul, mai puteți lua $60 cu cardul. Patreon, aici aveți 20% reducere prima lună, în care puteți găsi tot ce tranzacționez, toate portofoliile mele, inclusiv de acțiuni, inclusiv de risc, inclusiv cripto de bază, ok? Și decizii viitoare pe care vreau să le iau. Bybit, aici puteți lua la fel până în 40-50 de USDC dacă depuneți 100 prin linkul ăsta. Membership cadou puteți da. Mega VPN, aici aveți 70% la NordVPN. 70% reducere, merch și dashboard, puteți lua merch de la danielniță.ro, puteți intra și pe danielniță.ro, v-am arătat mai devreme, faceți cont și puteți vedea acest view mișto și cel de acțiuni, puteți vedea și calendarul economic, puteți vedea tot într-un singur loc, numai cont trebuie să vă faceți și atât. Aveți platforma CryptoXV și aici vor lista token-ul, exchange-urile de token cu token au performat extrem de bine în ultima perioadă, ETF-uri pe eToro aici și acțiuni, portofel, trezor și legeri le găsiți aici, Instagram-ul și aici putem crește greu, deoarece când ai, să zicem, o comunitate mai reală, e foarte greu să crești, adică să atragi, să zicem, oameni noi, atașați, care să-ți rămână în comunitate și de asta am nevoie de oameni care să rămână și care vor să învețe mai mult decât omul de bază care vine să uite la 5 minute de conținut și pleacă. Bun. Zici că în toamnă o să fie alt season, nu mai pot deja cu ele. Alt season-ul ăsta știi că noi discutăm, vine, nu vine. Cele mai mari șanse sunt acum, când se taie dobânzile, cele mai mari șanse sunt când QT-ul nu mai e, adică când nu se mai detrag bani din economie. Sunt șansele cele mai mari, plus ce am discutat până acum, adică cumva vine acel val de risk on, ar putea veni acel val de risk on. Cum crezi că o să înceapă Fedul a printa bani? În general o să printeze Fedul bani în acest ciclu de bull run pentru cripto. Fedul nu printează bani până când nu vine o recesiune sau criză economică sau probleme, cum ai văzut în COVID sau cum ai văzut în 2008. De obicei nu printează. Deci printarea de bani probabil va veni dintr-un crack mare, care probabil va veni de la șomaj. Care șomajul ulterior va duce la o încetinuire economică, deoarece oamenii nu vor mai avea bani. V-am mai explicat cum merge. Dacă șomajul urcă, dacă nu mai sunt locuri de muncă, dacă sunt dați oameni afară, încă nu suntem acolo, țineți cont. Da, s-au adăugat doar 22.000 de locuri de muncă, dar totuși nu s-au dat mulți oameni afară momentan. Șomajul încă este micuț, e 4,2, 4,3 în regiunea asta. Deci nu sunt disponibilizări mari încă. Dar când șomajul îți urcă 4,5, 4,8, 5, cum a fost și în cazurile precedente și oamenii sunt dați afară, atunci ei nu mai au bani și atunci odată ce ei nu mai au bani, ei nu mai cumpără produse de la Apple, de la Google, de la farmacie, de la nu știu ce. Ăia raportează venituri mai scăzute și atunci intri într-un downtrend. Atunci și economia suferă și GDP-ul suferă și tot suferă și intri într-o recesiune prima dată tehnică sau poți să intri într-o recesiune venită dintr-un crack economic, da? Bun, că am mai avut recesiuni tehnice, economia câteodată nu e același lucru, să zicem, piețele financiare nu e același lucru cu economia de fiecare dată, adică mai e și momente când ești în recesiune tehnică, adică 2 trimestre negative la rând, dar totuși piețele performează bine deoarece companiile în continuare raportează bine și lucrurile merg bine și inflația este ok și șomajul este ok și ai venite și din date economice când atunci te trântește foarte tare, mai ales șomajul. Șomajul întotdeauna este problema și cheia pentru tăieri de dobânzi, dar și problema economică pentru recesiune. Momentan îl balansăm bine, dar e doar o mică distanță între a-l balansa bine, cum e momentan 4,3 și ceva locuri de muncă adăugate, de la locuri de muncă adăugate negativ, adică neadăugate, asta e destul de clar, și șomaj la 4,5, 4,8 în urcare și recesiune. E fin. Dar atunci ai probleme de obicei. Deci ca să vezi dacă vine o recesiune bună pe
corecții de piață, uită la șomaj, deoarece el, să zicem, îți arată ce se va întâmpla mai departe. Momentan suntem într-un declin, dar nu atât de mare încă. Dacă Jerome Powell nu intervine, atunci el ar putea să fie unul mare. De asta Jerome Powell o să intervină, pentru că acum suferă. Știm foarte bine că se dă jos din pat. Când aude de șomaj, imediat, șomaj, la ora 3 dimineața, 5 nu contează. Urcă șomajul, locuri de muncă, tăiem. Bun, mai avem 9 minute până când se deschid piețele. Ziua bună tuturor. Poate are Kiyosaki dreptate și vine cea mai mare recesiune vreodată, not cool. La un moment dat, dacă zice asta de 30 de ani, voi avea dreptate odată, nu? Ca un ceas stricat care arată ora exactă de 2 ori pe zi. Așa o să fie și Kiyosaki la un moment dat și toți urșii care ne-au băgat spaima și frica în sânge. Mulți dintre voi ați vândut o groază atunci în aprilie, unii pe minus, că v-ați panicat, ați vândut, unii n-ați cumpărat, că vine recesiunea, criza. Uite-o că n-a venit. Uite-o că n-a venit, după cum vă ziceam la atunci, la începutul anului, nu văd, iar Trump din tarifele alea a fost o mânărie, nu așa vine recesiunea. Bun, sper să vină, că abia aștept să ies din ele. Denio, ce părere ai? Sper să vină, că abia aștept să ies din ele. Ok, ai repetat de 2 ori. Ce sper să vină? Să vină recesiunea sau ce vrei să vină? Din ce am văzut, multe altcoinuri, chiar dacă BTCD a scăzut până la 39 în ciclul trecut, alții au făcut topurile timp de 70 luni, timp în care dominanța tot urca la 39-48 cam de 2 ori. Da, interesant. Ce îmi place acum e că altcoinul n-a mai făcut noi minime, ai văzut. Bitcoin a corectat de vreo 3 ori. Altcoinurile s-au ținut. E un semnal. E totuși un semnal. Acolo, mic cum e el. Ethereum plus 21%. Bitcoin minus 6,5%. E un semnal. Acolo în matrice undeva. Că cumva piața se așteaptă la niște risc, care o să vină risk on, adică lucruri de lichiditate, la asta mă refer. George Mihail a dat un superchat aici de 19,99, un superchat de bull market, a zice, nu? 19,99 lire. Deci probabil din UK. Hai vedem ce ați votat. Ce ați votat voi? Și mergem imediat la piețe. Ce ați votat voi? Pozitiv văd aici. Pozitiv 67%, 981 de voturi. 981 de voturi. Ia dacă se mai întâmplă ceva, văd niște notificări aici, imediat mă uit la ele. Ia. Traders pricing chance of half point Fed rate cut this month. Deci deja traderii fac un pricing la un 50 de puncte de bază. Bun. Asset on Fed. There's a lot of reason for optimism. Păi e bine atunci. Asset. Economy is prepared for tariffs. Economia e pregătită pentru tarife. Traders pricing. Ok. Has US jobs. Expect it will revise up. Ia uzi. Ce ne zice Hassett? Să așteptați că o să fie revizuite în sus. Deci asta zic. Dacă privești în ansamblu, cred că aceste raportări n-au fost rele. Bun, a bit of disappointment, zice Hassett pe locurile de muncă momentan. Bun, it gets worse, all job gains were part-time. Deci toate lucrurile de muncă adăugate au fost joburi part-time. Full-time jobs minus cât? 357.000. Bun, deci una bună, una rea. Una bună, una rea. Bun, mai departe azi dăm. Interest rate future pricing about a 10% chance of a half point Fed rate cut. 10% acum apare. Ne uităm imediat dacă s-au mai modificat acele date. Fed would cut 50 if not for tariffs. Uite, zice cineva aici, vital knowledge. Dacă nu ar fost tarifele, deja ar fi tăiat 50 de puncte de bază. Deci Trump a încurcat, domne, Trump a încurcat. Bun, hai să mergem să vedem dacă s-au mai modificat între timp Fed Watch Tool aici ceva. Ia să ne uităm. Ia să ne... Da, 12%. 12%, doamnelor și domnilor, aici pentru a vedea 50. E o probabilitate. Acum e destul de clar că vom vedea 25 de puncte de bază. Întrebarea e dacă vom vedea 50 și decizia va fi la inflație. Dacă inflația nu urcă foarte puternic săptămâna viitoare, 50 și atunci probabil va fi privită bine, eu zic, de piețe. N-are de ce să nu fie privită cât de cât bine de piețe. Bun, imediat se deschide și piața bursieră și vom vedea reacția, dar între timp ne putem uita aici la Etena, care era corectat, dar totuși arată bine că își menține regiunea asta superioară, iar weekly-ul arată bine. Weekly-ul arată că a urcat peste 21 EMA și nici măcar nu l-a testat, adică 53 de cenți și acum ține 9 EMA. Nu poți să fii bearish aici atât timp cât ține regiunea asta, ulterior probabil va veni în zona superioară.
ăla ar fi un target real, la fel și la SEI aici, ține regiunea asta, ulterior probabil va veni în 50 de cenți, la fel și la ZK, încearcă aici un bottom. Majoritatea alțurilor aici n-au mai făcut noi minime versus Bitcoin, dar n-au mai făcut noi minime versus USD, adică pe aceste corecții Bitcoin. Uite, minimul care, e acolo o chestie totuși. Bun, ARB-ul, la fel, același lucru. E acolo o chestie. Bun, TIA, același lucru. TIA care făcea mereu noi minime. N-a mai făcut. Uite, minimul ăsta de aici 1.35, minimul ăsta de aici 1.52. N-a mai făcut noi minim. N-a mai vrut. Deci n-a mai vrut. Și a zis, bă, ia gata. Nu mai facem noi minime. E suficient. Adică e suficient cât s-a făcut noi minime aici. Și am văzut că nici dumpurile nu mai sunt atât de rele. Bun, în această toamnă vreau să dau doar 3%, restul în 2030. Te pup, Reze, zice CryptoGana, dacă sunteți aici pe chat. Dați un chat să văd că sunteți aici. Bun. Ce părere de NIO? Continuă creșterea? Eu cred că da. Raportările au fost foarte bune. Raportări foarte bune pe NIO. Eu cred că ulterior vom vedea peste 10 anul ăsta, cel mai probabil. Bun, mai departe hai să vedem. Bun, Lucy Powell is out as leader of UK House. Ok, asta ne interesează, nu e nimic. It gets even worse. Negative born workers plunge by 561.000. Ok. Deci americanii nu prea mai iau locuri de muncă, că nu prea mai vor, probabil, să mai aibă locuri de muncă. Românii nu mai vor să aibă locuri de muncă. Ați văzut în România, acum avem 3 minute, ați văzut ce face ANAF. Deci ANAF-ul care ne pune popriri pe cont unora dintre noi. Pe companii, dacă nu plătești să nu-ți actualizezi sediu social, vine și în 45 de zile, papa, la revedere, băncile nu te mai lasă să tranzacționezi pentru chestiile astea. Bă, n-au văzut cea mai mare companie din România cu cea mai mare, să zicem, valoare de sute de milioane de euro. N-au văzut-o că n-are sediu social, n-au văzut-o că e de fapt firmă fantomă. Deci n-au văzut-o, an la rând. Imaginează-ți. Imaginează-ți. Și tu plătești taxe ca cetățean în fiecare lună. La ei. Da? Și ăia, vezi la un moment dat că 100 și ceva de milioane, 700 de milioane sau cât a fost acolo, pe aia nu i-a băgat nimeni în seamă. Și chiar a putut să ia firmele alea să semneze o persoană care nici măcar nu era acolo să semneze, nici măcar nu era semnătoare. Deci demență ce se întâmplă. Dacă n-ați văzut reportajul la Recorder, intrați și o să-l vedeți acolo. Bun. În seara asta bem, să sperăm. Intrăm pe Bloomberg imediat să vedem Bloomberg. O să mă pun pe mute. Din păcate nu pot să și comentez pentru că n-am două monitoare. E live. După cum se vede, e live. Azi mi-a venit hârtie de la ANAF. Vezi? Azi a venit hârtie de la ANAF. Poți să duci la ANAF să întrebi, auzi, dar ăla de ce nu a venit hârtie de la ANAF? Adică ăla de ce nu a venit hârtie de la ANAF? Băi, n-aveau sediu, n-aveau. De ce era un WC acolo? Incredibil. Și nu a venit de la ANAF. Nu ne vine de la ANAF. Bun, aici până la final cu Daniel Niță zice Smoke Black. Exact. De aceea reacționați impozite pe profil către Recorder. Da, și eu o să mă abonez la el la Patreon. Chiar fac o treabă excelentă. Bun. Și vă puteți abona și voi la ei, la Patreon, dar și la mine. Aveți link-ul mai jos. Bun, salut Daniel, am văzut că portalul este sub monitorizare, adică să fie delistat sau ce. Bun, hai să ne uităm aici că se închid piețele. Se închide cazinoul imediat. Ia uite. Stai așa că ajungem și acolo. Firma lui Casper. Cine este Casper? Intrăm pe Bloomberg imediat să vedem deschiderea pieței bursiere. Imediat, aveți răbdare. Aveți răbdare că ajungem și acolo. Gata, ia uzi. I'm Matt Miller. We had a very weak jobs number, less than a third of what we expected. And as a result, markets are rallying because they're betting on a rate cut. Odds on WIRP are over 111% right now. NASDAQ futures up 0.8% as the Broadcom and Tesla stories help to rally the market as well. The small caps, of course, gaining 0.5%. They need a rate cut more than anybody. On the New York Stock Exchange, you've got Elf Beauty, and they are happy for a reason. The stock is up 600% in the past 5 years. And Hailey Bieber. Wait, Hailey Bieber is... Yeah. The woman, Hailey Bieber with the glasses. I think that's Hailey Bieber in the front Here, row. okay. Yeah. Apparently that's Hailey Bieber. It does look like a small tattoo on her neck, so I would guess that's a Bieber-ish thing to have. BCP Investment Corporation ringing the bell at NASDAQ, also plentiful and smiling, even though their stock
is down 16, 17% year to date. Apparently, they're doing some kind of rebranding after a little bit of M&A. So I'll look at that stock. I'll check back and see if it helps them to rally up to at least unchanged. That would be lovely. And Yeah. Matt, I have one stock that is decisively higher for us to watch this morning, and that is chipmaker Broadcom, up just under 15%. It's going to help OpenAI create a chip available in 2026, and that puts it in direct competition with NVIDIA. Broadcom also said its AI outlook will improve significantly, all of that helping to ease concerns about slowing growth, Matt. All right, so Avgo on the run this morning. Tesla also rising. Stakeholders are offering Elon Musk a compensation package, or I should say the board offering Elon Musk a compensation package valued at $1 trillion, but there are some big ifs attached to that package over the next 10 years. It includes growing the company's market value to at least $8.5 trillion. So they would have to, he would have to raise the market value of Tesla by more than 8 times. We're back with BlackRock Chief Investment Officer of Global Fixed Income, Rick Reeder. And Rick, I want to get your take on these Kevin Hassett headlines that the jobs number will be revised up by 70,000. I know we've seen revisions very often to the downside. That's one of the reasons the president fired the chief statistician. Does this number look surprisingly low to you at 22,000? Do you think it should be more in the 90s? No, not necessarily. I mean, listen, I think that, you think about the size of the economy, just think about the size of the population. I mean, we're talking, if you take a step back and you talk about the size of these numbers and the delta, what it means, it's actually, they're not that large that you could have these revisions up and down around the mean. I mean, I think the thing that we focus on, is what is your moving average and where are we? What's your 3 months? What's your 6 months? What's a trend look like? And the trend, by the way, we're talking about it's a good economy. It's a really solid economy. The trend is a bit lower. I think one thing that you have to also reflect within these numbers is immigration has come down significantly. That was literally 100% of the supply of labor, what created in places like leisure and hospitality created a huge amount. So to see some diminution of hiring on the backside of that too, that's something you also factor in the equation. So, listen, I think what we're talking about is a moderate, an economy. By the way, it's not laying off a lot of people, but it's just the velocity of hiring is slow today. Rick, though, I think part of what Matt's question also gets at is this isn't just a random market commentator, right? This is the director of the National Economic Council. If you have administration officials saying, don't believe the number, it's actually higher than it is. This is the first data point. We should also say, without the head of the BLS, does that concern you at all? Does it concern you either about the reliability of the numbers or about this market's willingness, getting back to our early conversation, to continue to fund deficits if there are questions about institutions in America? So, listen, I mean, I will say one thing. I've been doing this a really long time. You think about, we're in the era of big data. I still am blown away that the markets focus on that one release, whether it's CPI, whether it's payrolls. So what do we do? What are we trying to do within our business? You can scrape the internet for data, credit card data, hiring data, et cetera. You can do some pretty incredible things around earnings reports. And so what we tend to do is you take the whole combination. You think about for years analyzing the data in places like China. You have to go and look at what are your other sources, power, what's happening to the power supply, what's happening to different parts of the economy. So, listen, what we try and do to evaluate is just think about the broad landscape. Listen, I think the data is, the data that's always been released, including surveys. I never understand why the markets focus so much on surveys. What we try and do is we use a ton of signaling data, AI data related help to do this, to try and understand what's the broad landscape look like. And you generally get a pretty clear picture when you take a lot of factors in the equation. I thought it was interesting, Rick, I was listening to Tom Keene and Paul Sweeney on Surveillance this morning with Ken Rogoff, and he was talking about the importance of the non-farm payrolls number. I've always called it the granddaddy of economic statistics. Listen to what he had to say. Jobs Day has always been the big number because it's the most reliable number that we get sort of in real time. Maybe now and going forward, it's not going to be considered as reliable, and I don't know what we're going to look at. So Ken Rogoff of Harvard fame, if you still trust that institution, and also the author of the new book, Our Dollar, Your Problem, which is on Tom's summer reading list, I think #1 rec. Rick, what do you think about that?
Are we getting to a point where we can't trust our institutions? So, I don't know. I mean, you could take a pretty cynical... By the way, I agree he's a very smart guy. I would take a couple of things into the equation. Yes, the payroll report. I've been doing, I don't know how many years. I actually calculated how many payroll reports where my heartbeat goes up and my blood pressure surges. It is the big number that we focus on. But like I say, I still, if you take a step back and think about, do we trust our institutions? Yes. Do you like living in the United States and think about how our ecosystem works that allows us, to tap into different sources and look at different pieces of data. So I don't know. I'm not that skeptical on it, but listen, do you want to see good data? And what he says is right. Payroll report's a really good one. By the way, claims data is pretty good. The JOLTS data is pretty good. Listen, so we got to pull it all together and try and get what the broad fabric looks like. Rick, while this is going on, we're also in the midst of Stephen Miron's confirmation hearing to join the Fed. A watcher writes in wanting to know your opinion on Miron yesterday, saying that part of the Fed's mandate is to have moderate long rates. What do you think that exactly entails? Is this a Fed that potentially, with more choices coming from the Trump administration, would do something like an Operation Twist, would buy long rates if they back up? What would that mean to have moderate long rates? So, listen, I think there's a series of tools. I mean, the Fed has balance sheet, they have morals, they have suasion, they have a whole series of things that they can do in terms to effectuate where the curve is. By the way, I've always been blown away by how actually, just by talking, how you can influence where market pricing is according to what your forward opinion is going to be, where you're going to move things. So there's a series of things that you could do. And quite frankly, I think, part of why I said, you have some innovation at the Fed. If you go back to post-COVID, the Fed was incredibly innovative and thoughtful about different asset classes, about how they thought about balance sheet, where they utilized it, et cetera. And so, yeah, I mean, I think the idea that, could the Fed employ more tools? I mean, think about how we finance today and think about the growth of private credit. How do we finance real estate, commercial, resi, asset backs, cash flowing entities? The world of modern finance has just exploded in terms of tools, utilizations, parts of the cap structure. To think that moving the Fed funds rate at the front, the overnight funds rate 25 basis points at every meeting, it's just hard to believe that's the most creative thing we could do today. Hey, Rick, really thoughtful as always. So good to get your thoughts. We covered a lot of ground. That is BlackRock's Rick Rieder. Thank you so much. And look, there are still lingering questions. Ok, l-am auzit pe domnul de la BlackRock, Rick Rieder. Destul de bun. V-am zis ce v-am zis și eu. În continuare nu e atât de grav, atâta timp cât nu avem disponibilizări. Adică da, s-a adus că era pretty chill, adică era destul de chill domnul de la BlackRock, a zis că da, numere posibil să fie revizuite. L-a întrebat doamna dacă acum mai putem conta pe aceste numere și a zis că ele da, sunt cam cele mai importante numere, NFP-urile și cu șomajul cam decid soarta economiei și a piețelor în general, da? Și a zis că da, nu crede că momentan e impactat, să zicem, sunt impactate aceste date, că ele nu mai sunt reale sau nu. Cum zicea domnul ăla, că domnule, nu mai știm ce să mai credem acum, că datele astea economice erau cele mai relevante pentru noi, că erau în timp real, le vedeam, atunci putem avea, să zicem, o analiză a lor. Acum nu mai știm, că Trump poate le manipulează, poate zice că se vor revizui, că poate că cum a zis Besser, că se vor revizui în sus, da? Overall, ca și să zicem concluzie, din punctul meu de vedere este o raportare neutră bullish din perspectiva faptului, cum vă ziceam când v-am zis că să nu zicem dacă crește scade și dacă scade urcă, da? Din perspectiva faptului că piețele se gândesc în momentul de față așa, cum vă ziceam mai devreme, băi, în sfârșit vin tăierile, e ok, am mai avut 22.000, pare că revizuirile n-au fost rele, pare că Besser ne zice că revizuirile vor veni în zona superioară, în 4,3 șomajul încă nu este rău, nu se dea oameni afară, deci probabil piețele au interpretat așa. De asta și piața bursieră S&P-ul a deschis 0,405 și Nasdaq-ul a deschis 0,708. Deci interpretarea cât de cât neutră bullish din punctul ăsta de vedere. Acum, Jerome Powell ce ar trebui să facă pe 17? Din punctul meu de vedere ar trebui să taie 0,5.
Acum vom vedea inflația. Inflația săptămâna viitoare și atunci se va decide dacă vei de 0,25 sau 0,5. Sunt șanse mari de 0,5, după cum ați văzut 12%, să vedem și 0,5. Cam 100% să vedem 0,25 tăiere în sfârșit în septembrie. Mai important de văzut dacă previziunile economice ne mai arată tăieri și probabil ne vor arăta, deoarece această citire n-a fost una grozavă pe șomaj, nici una super catastrofică, dar nici una grozavă. Asta înseamnă încetinire, asta înseamnă pentru Fed acel red flag, ceva încetinește, ceva scârție. Trebuie să ia decizii înaintea crash-ului, da? Trebuie să ia decizii înainte să vadă șomajul la 4,7, 4,8 sau 5% sau să vadă negativ pe locurile de muncă adăugate și multe disponibilizări, da? Dar eu cred că Jerome Powell va acționa de data asta pentru că asta așteaptă. A așteptat omul un crack. Băi, a ținut la 4,5% dobânzile și n-a făcut șomajul niciun crack, locurile de muncă niciun crack, piețele niciun crack. Trebuie să-l înțelegi și pe el. Bă, trebuia să facă ceva. Cum a fost și anul trecut, când șomajul a venit destul de slab și pe urmă am început din nou să avem scăderi în șomaj. Da? Și inflația a venit destul de bine și pe urmă am avut o mică ridicare în zona de inflație. Okay? Bun, hai să vedem ce fac piețele la final acum de program. La final de program, 4454, dă un pic înapoi, nu vrea să spargă 4500, cel puțin momentan ETH. Rămân la ideea mea că sunt șanse destul de bune să vedem bottom-ul săptămâna asta aici în ceea ce privesc piețele financiare și eu merg cu asta. Merg cu asta pentru că asta a fost ideea mea. Asta a fost ideea analizată. Mă așteptam la probleme între 1 și 5, deoarece piețele vor aproxima că nu știm ce vom vedea la NFP, că era foarte greu de definit cât vor veni aceste NFP-uri, aceste locuri de muncă adăugate. Foarte greu de definit. Trebuia să fii Baba Vanga din Vanga ca să vezi că vin 150.000 sau vin 22.000. Foarte greu, deoarece ele pot fi manipulate în stânga și în dreapta, revizuite, revizuite și tot așa. Șomajul era destul de clar că probabil va veni la 4,3, cum v-am zis mai devreme, dar traderii au făcut un price out, adică au zis un deleveraging înainte de perioada asta. Acum e foarte posibil să zică ok, vin tăierile de dobândă, vine lichiditate, Jerome Powell o să fie mai dovish, o să fie mai porumbel, ok, ar fi momentul pentru risk on, în dolarul pic în momentul de față, ar fi momentul ăla pentru risk on și rămân la ideea asta. Poate să fie greșită în final, desigur, faceți analiza voastră și vedeți, eu merg pe ea, îmi pun banii pe ea, n-am vândut nimic în ETH, rămâne de văzut ce se va întâmpla, dacă am luat decizia bună sau decizia proastă. Cum am luat decizia bună în aprilie să cumpăr, să adaug ETH la 1500-1700 și mi-am mărit ETH-ul aproape spre 40% din portofoliu și dacă decizia pe care am luat-o acum să nu vând absolut nimic e bună, rămâne de văzut, dar de la caz la caz. Voi nu trebuie neapărat să faceți asta, că aveți prea mult, dacă riscul vostru nu este același, dacă voi trebuie să vă gândiți la portofoliul vostru și la riscul vostru și dacă vedeți dacă puteți menține, să zicem, anumite poziții pe mai departe. Momentan recesiunea nu cred că vine anul ăsta, sunt ceva semne clar, nu suficient de mari, adică nu suficient de mari, asta m-am zis și atunci cu tarifele, da? Dar țineți minte că am vândut și în decembrie 2024, am vândut o parte, puțin, da? Aș fi vrut să vând mai mult, având în vedere ce a început la 2025 la început. Țineți minte că ideea mea pentru 2025 era diferită, era că Trump va manipula aceste date mai rapid și vom vedea șomajul că urcă și dobânzile că vor pica. Trump a luat-o invers, a luat-o pe o altă cale, a făcut niște tarifele alea care au impactat piața și ideea n-a fost de creștere în primele 2 trimestre. Deci țineți cont și de asta, că nu sunt Baba Vanga în niciun fel, trebuie să vă faceți și analiza voastră proprie. Clar că pot să am dreptate mai mult decât nu am dreptate, dar nu vrei să fii prins all-in într-o probabilitate în care eu nu am dreptate. Asta ca să fie clar, nu sunt ca analiști de pe internet, nu vreau să strig am avut dreptate, n-am avut dreptate și toate astea, pentru că în final nu se reduce la asta. Astea sunt chestii de internet, astea sunt chestii așa de fan. Da, de fan. Dacă vrei să fii profesionist, zici lucrurile pe nume și le faci concret și ca la carte. Nu așa de hăipuit că, domnule, eu întotdeauna trebuie să am dreptate. Nici nu vreau și nici nu o să am dreptate. Eu întotdeauna, ok? Și mereu am fost foarte transparent cu voi. Bun, deci eu asta cred. Teoria mea continuă teoria care a început cu vara. A început verii, dacă mai țineți minte, când toată lumea era foarte bearish. De fapt, ea a început cu tarifele. Dacă mai țineți minte în tarife, v-am zis, nu le ține. Dacă nu le ține, cumpări. Cumpăr pentru că eu cred că nu le ține. Nu le-a ținut. Am văzut cum piețele financiare au făcut all-time high peste all-time high. Mulți pe vară vor merge în lateral. N-am mers în lateral all-time high peste all-time high peste all-time high.
Și acum merg pe aceeași direcție, având în vedere că toată lumea este bearish pentru septembrie, merg pe direcția că, da, la început, în primele 5-6 zile din septembrie, posibil să vezi ceva corecții, dar ulterior ar trebui să confirm un bottom acum dacă bull market-ul va continua. Dacă corecția va veni în septembrie dacă va veni gen la modul în care vei vedea 3200-3400 pentru ETH și Bitcoin sub 100.000, ceva negativ se întâmplă în matrice și apoi trebuie să reevaluăm situația, ok? În ceea ce privește mai departe, în ceea ce privește ce vedem mai departe. Deci n-am vrea să vedem neapărat scenariul ăla, am vrea să vedem dominanța mai jos, am vrea să vedem ETH mai sus, am vrea să vedem Bitcoin stabil. Asta am vrea să vedem în luna asta, septembrie, am vrea să vedem tăierile dobânde de la Jerome Powell, inflația sub control și continuare, până la final de septembrie, octombrie și în octombrie un dump. Asta am vrea să vedem și apoi reevaluăm să vedem situația. Numele meu Daniel Niță, aici ca de fiecare dată transparent, vă zic lucrurile pe nume, ca de fiecare dată, v-am mai explicat. Eu fac efort pentru a putea face aceste analize, nu înseamnă că ele vor fi 100% corecte, nu există așa ceva, nimeni nu știe exact în ce direcție o va apuca piața, trebuie să ai, să zicem, analize clare și poți să fii mai aproape, poți să ai un edge în ceea ce privesc aceste piețe financiare. Vă respect pe toți că ați rămas până aici pe chat și v-ați uitat la acest live. Ne auzim cel mai probabil săptămâna viitoare. Dacă se mai întâmplă ceva între timp și piețele poate corectează sau urcă, poate ne auzim cu un video duminică, un video offline. Dacă se întâmplă ceva extrem de analiza pe care v-am făcut-o mai devreme în ceea ce privesc piețele financiare. Bun. Oare e bearish? Eu am zis că nu sunt bearish. Mulți pe internet sunt bearish. Sunt și tauri, îți dai seama că nu există doar oameni bearish pe internet. Sunt și tauri. Acum vedem în final ce se va întâmpla și unde se va tranzacționa piața până în FOMC și decizia pe care o va lua Jerome Powell. Pe 17, chiar pe 17 clar o să avem live, unul destul de important. Vedem săptămâna viitoare la inflație, depinde cum arată piețele. Dacă deja avem volatilitate, poate facem și la inflație, vedem când e. Până atunci, intrați pe danielniță.ro. Aveți aici danielniță.ro. O să dăm și piețele bursiere imediat ce se întâmplă pe ele și ne uităm imediat și aici să vedem ce se întâmplă. Putem să vedem un 0,36 pentru S&P și un 0,75 pentru Nasdaq. Nvidia care a făcut aici un pic rip, se poate vedea. Tesla vrea să-i dea lui Elon Musk, țineți-vă bine, un trilion, nu știu, 50 ani, habar n-am. Compensare, bonus sau ce vrei să zici aici și pare că urcă, da, trebuie să ducă și capitalizarea Tesla nu știu unde, la nu știu câte trilioane de dolari, 10 trilioane sau ceva de genul ăsta ca să-i dea unul. Nvidia, am zis, slăbuț momentan, 168, nu se regăsește după raportările alea, care n-au fost chiar rele dacă mă întreb pe mine. Google, Meta, ați văzut, Google a picat ieri, parcă, am avut o picare pe Google după ce a urcat 9% deodată. Healthcare în continuare destul de slăbuț aici și sistemul bancar slăbuț momentan în continuare cu energia care stă aici. Asta vineri, dacă închidem pe verde, piețele ar fi excelent. Ethereum se ține, 4467, dacă am închide azi peste 4500 ar fi foarte, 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 foarte bine. Aveți aici și calendarul economic, puteți să găsiți datele economice care mai urmează, dar ce ar putea urma, ne uităm imediat la ce ar putea urma la nivel real pentru săptămâna viitoare. Am putea vedea săptămâna viitoare imediat să se încarce inflația. Ok, inflația mi se pare cel mai important pentru săptămâna viitoare și atunci vom vedea, să zicem, adevărul. Dar eu zic că oricum raportarea de săptămâna asta n-a fost una rea absolut deloc. Vom vedea săptămâna viitoare așa. Pe data de 11, ia să ne uităm un pic când e 11 este pe data de joia viitoare. Poate facem și un live dacă e relevant și vom vedea ceva, dar clar miercuri vom avea live. Dacă vedem ceva relevant, poate îl facem joi. Posibil să-l facem joi săptămâna viitoare, să-l vedem la inflație. Rămâne de văzut. Ok? Rămâne de văzut aici. Dar dacă ne uităm, avem inflația care e așteptată, avem anterior 2,7, prognoza e 2,8. Dacă vine 2,8, 2,9 e ok. Nu ne deraiază de la o tăiere de dobândă, iar corul 3,1, dacă vine 3,1 e absolut ok. Nu cred că vom vedea mari surprize de la
inflație. Mai avem, desigur, Producer Price Index și ăsta o să fie interesant pe 10. Miercuri, eu o să-l discutăm miercuri pe următorul live. Bun, intrați și în zona de Patreon, puteți da follow. O să vă pun și postarea asta pentru toți cei care dați follow în Patreon. Deci sunt persoane care se abonează în Patreon și sunt persoane care sunt doar followers în Patreon. Puteți da follow, o să vă pun aici postarea. Imediat să o pun pentru toată lumea care urmărește pagina de Patreon aici, ca să o vedeți cum a fost analizată imediat. Bun, o facem așa, îi dăm free access, free members only, ok, gata, și o salvăm și o să vă pun eu imediat pe chat ca să o puteți vedea, imediat să găsesc chat-ul. Între timp puteți apăsa butonul de like, aici deja nu știu câte avem, câte ore avem aici, imediat. V-am pus-o aici pe chat, butonul de like, poate o ducem la 1000, nu suntem departe absolut deloc. Dacă vreți să ne mai uităm un pic pe bursă, vedem aici pe bursă ce se întâmplă, deoarece S&P a făcut all-time high, nu? Sau destul de aproape de all-time high. Noi vedem SOFI cât de cât neutru aici, BNTX-ul BioNTech a avut un gap up undeva spre 112, Coinul strâmtorat, are un gap aici în 371, da, vezi, e un pic pe verde, dar nu știe ce vrea de la viață momentan aici, nici măcar nu poate să închidă gap-ul ăsta de aici. Hai să ne uităm la Nasdaq, 0,9, Nasdaq-ul se îndreaptă spre all-time high, all-time high a fost undeva la 23.960, se îndreaptă spre all-time high, un 0,88 aici și S&P-ul 0,4. S&P-ul, da, a făcut all-time high, se poate vedea, a deschis un all-time high, cu gap în all-time high, poate vedea aici, în 6522, care era targetul meu de la începutul anului, dacă mai țineți minte, de aici, de când a început 2025 și ăsta era, ia să ne uităm la ce valoare era. Dacă ne uităm la început în ianuarie eram pe la 5.900, targetul era 6.500, 7.000 în ceea ce privește S&P-ul. Pare că este atins. Hai să vedem ce urcă, ce scade. Lucid, Tesla aici. Ideea mea pentru Tesla arată foarte bine aici. Probabil va veni 420 în curând și poate chiar all-time high. Arată foarte bine în perioada viitoare. Tesla probabil va veni peste 400. VIX-ul un pic în urcare aici, ceva volatilitate, chiar dacă vedem ceva urcări, iar MSTR-ul, problema e MSTR-ul și coin. MSTR-ul nu știu dacă și-a pus aici neapărat sub solul. Asta e o problemă pe care o avem momentan la nivel de Bitcoin. Aurul își continuă de bandada, dar între 3500 și 4000 de vânzare. Am mai explicat de ce. Euro-USD rachetă planetară în zona superioară, cred că se îndreaptă spre 1.19, 1.2 înainte de o corecție un pic mai aprinsă. În PLTR-ul corectează un pic aici și arată bearish, destul de corectiv. NIO aici probabil va corecta spre 5.4, ulterior probabil va merge mai sus, după cum am explicat. Și cam atât. DXY aici continuă aici corecția. Asta arată foarte bullish pentru piețe. USDT.DU în final așa și un total 3, dacă ne uităm la UST.D, în continuare bearish din punctul meu de vedere, probabil va merge mai jos. Hai să vedem total 3 cum arată. Ne interesează un pic total 3 aici. Total 3 în continuare se ține bine, reacumulează înainte de zona asta de all-time high. Nu e rău. Uite așa arată total 3 momentan. Pare că e ready, pare că e pregătit, iar total 3 împărțit la BTC, ne uităm aici, total 3 împărțit la BTC, așa, dă un pic înapoi din regiunea asta de 0.47, eu zic că e posibil 0.5 înainte de orice corecție aici pe această paritate, iar dacă mergem înapoi la cripto, să vedem și dominanța 0.19, un pic pe roșu aici, la cred că așteaptă să vadă cât de mare e tăierea și dacă QT-ul se oprește aici. Ok, vom mai analiza să vedem ce se întâmplă până săptămâna viitoare la zona de șomaj, să vedem pe durata weekendului. Weekendurile de obicei sunt în paritate inversă cu cursul săptămânii, adică dacă astăzi închidem pe verde, e posibil să vezi ceva corecții pe durata weekendului, deoarece este o lichiditate mai scăzută. Realitatea o să o vedem luni, cel mai probabil luni, marți, săptămâna viitoare, în ceea ce privesc piețele,
dacă corectăm din nou sub 3000, sub 4300 pentru ETH, n-ar fi un șoc pe durata weekendului, dar ulterior, luni marți, trebuie să arătăm putere. Okay? Bun, miercuri vine Linea. Te referi la criptomoneda Linea sau la ce exact? Vă reamintesc că aveți toate linkurile de care aveți nevoie în descriere. Puteți lua bani de la exchange-uri nenumărate dacă faceți doar conturi pe exchange-urile respectiv. Numele meu Daniel Niță, stay safu, much love, urmăriți-mă și pe Instagram, Real Daniel Niță, și pe Twitter, Real Daniel Niță, intrați și în Discord, îl aveți în secțiunea de descriere. Ne auzim în următorul. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.